Salutare, dragilor! Ora 12, ne oprim și noi la mâncare. Și cum să vă zic, de vreo 17 ani în Italia, la amiază ăștia mănâncă. Bau un panin, bau o pastă, bau un alt. Băi, frați, eu sunt român 100%, gel pe gel. De-aia am vrut să fac video ăsta, să vă arăt cam ce mănânc eu ziua. Mă scuzați, eu vă arăt. Îți faci în geanta, să nu vă închinați. Nu-i din chinat. Mă scuzați. Avem și un șervețel. Punem aici. Asta e masa mea de șantier. Să-mi dau șapca jos? Nu, lăsați șapca. Ce avem aici? O farfurie. Ce putem pune noi în farfuria asta? Nu, vă arăt după aia. Încet, încet. Ce mai avem noi aici? O pungă. Ce-o fi în punga asta? Ia să vedem noi. Turti, bă! Turti făcute pe plită. Fii atenți că suntem în Italia. Turti pe plită. Cam multe, le punem la loc. Și mai avem noi aici. Și mai avem noi aici. Lingură. Ce putem mânca noi cu lingură? O punem aici. Vom vedea. Asta o punem la loc. Și acum surpriza surprizelor. Un borș cu fasole, acrit cu borș de casă și tăieție de casă. Deci, mă scuzați. Dacă avem borș cu fasole, ne trebuie și un ardei iute. De-aia avem și ardei iute. Așa? Îți facem borcanul. Mamma mia, ce aici. Punem în farfurie. Asta e felul 1. Felul 1, felul 2. Și acum cireașa de pe tort. Și că suntem în Italia și mâncăm panin, mâncăm paste. Nu, domnule. Ce e asta? Leuștean. Borșul cu fasole merge cu leuștean. Verde. O să punem aici niște leuștean. Frumos. Frumos. Lăsăm și pentru felul 2. Dăm șapca jos. Doamne ajută. Și să vedem ce avem noi aici. Ia să vedem. Mamma mia, și bunătate aici. Deci, dragilor, ce să vă zic? Pentru mai multe video, subscribe, like, înscrieți-vă la canal, una alta. V-am pupat, o zi bună să aveți. Poftă bună!